În această zi din istorie, pe 15 ianuarie 1559, regina Elizabeta I a Angliei, cunoscută și sub numele de Elizabeta Tudor, a fost încoronată la Westminster Abbey. Elizabeta era fiica regelui Henric al VII-lea și a celei de-a doua soții, Anne Boleyn, și s-a născut într-o perioadă de mare frământare politică și religioasă în Anglia. Când avea doar 2 ani, mama ei a fost executată de tatăl ei sub acuzațiile de adulter, incest și trădare. Elisabeta I a devenit regină în 58, după ce fusese declarată inițial ilegitimă. A condus cu abilitate, aducând stabilitate și prosperitate Angliei, fiind considerată unul dintre cei mai mari monarhi. Lasă un like și follow pentru mai multe.